Bună ziua! Astăzi vom face bomboane Raffaello altfel, bomboane fără zahăr, bomboane de post, într-o altă variantă și ca aspect, probabil și ca gust. Pentru această rețetă eu am folosit 150 de grame de fulgi de cocos, 100 de grame de lapte praf vegetal, 100 de ml ulei de cocos extra virgin, 100 de ml de lapte vegetal, 100 de grame sirop de agave sau miere de albine, o lingură pudră de roșcove sau cacao și 20 de bucăți de fistic tăiat mărunt, care este pentru decor și este opțional. Pentru început punem într-un bol fulgii de cocos 150 de grame, laptele praf vegetal 100 de grame, facem puțin loc în mijloc și adăugăm uleiul de cocos topit, nerafinat 100 de ml, laptele vegetal 100 de ml, siropul de agave sau miere de albine, cei care folosesc 100 de grame. Dacă nu puteți să adăugați chiar și un alt îndulcitor natural, poate să fie și uscat, dar va trebui să adăugați mai mult lapte vegetal lichid, puțin mai mult, ca să putem să facem această compoziție să se lege. Va trebui adăuga mai mult lapte. Dacă puneți un ingredient, un îndulcitor uscat. Și amestecăm foarte bine această compoziție. Amestecat cu mâna pentru că este o compoziție destul de uscată și nu se poate amesteca atât de bine cu spatula. Mai bine o amestecăm cu mâna ca să o amestecăm foarte bine. Așa arată compoziția, este puțin sfărâmicioasă. Rupem, să spunem, a treia parte sau putem chiar jumătate din această compoziție să o dăm deoparte, iar în partea cealaltă vom pune cacao. O lingură de cacao sau putem să punem chiar ciocolată topită, îndulcită cu stevia. Ciocolată vegană, îndulcită cu stevia, dacă vrem ca aceste bomboane să fie puțin mai dulci, pentru că nu vor ieși chiar atât de dulci. Ce am uitat să amintesc, că dacă doriți, puteți să puneți în această compoziție și o aromă de vanilie sau coajă de lămâie, de portocală sau orice altceva vă place. Pe o foaie de hârtie de copt am început să întind partea albă din această compoziție. Am început să o întind, să-i dau forma unui sul lung cât foaia de copt, cât hârtia de copt, pe care apoi îl vom aplatiza. O să vă arăt după ce fac și compoziția aceasta în care am pus cacao. Pe aceasta o întindem și o facem un sul, iar cealaltă o să fie mai plată. Așa trebuie să arate și punem compoziția cu cacao, punem în interiorul compoziției albe, iar apoi o înfășurăm în această compoziție albă, să spunem așa, ridicăm capetele acestei compoziții albe în sus și unim, lipim în așa fel încât compoziția cu cacao să rămână în interior, iar după ce lipim bine compoziția, v-am spus, este sfărmicioasă, ușor și trebuie puțină răbdare, apoi rulăm puțin ca să-i dăm din nou forma aceea rotundă. Și așa cum v-am spus, opțional putem adăuga
20 de bucăți de fistic am pus eu tăiat, mărunt, tăiat grosier așa. Îl punem doar pe partea de deasupra și îl presăm puțin, acum cât compoziția este mai moale. Rulăm acest rulou în hârtia de copt și îl punem la frigider pentru câteva ore. Apoi îl tăiem și îl putem servi. Sunt delicioase, zic eu, și nu foarte dulci. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!